Salutare, prieteni! Am revenit din nou. Nu mai am fost de mult, nu mai am filmat de mult un vlog. Am revenit cu noutăți. Am fost la muncă și vreau să vă arăt pe cineva cine a venit la noi, că n-am apucat să filmez, a venit de 2-3 zile, am fost cu treabă. Uitați, prieteni, cine este? Bună prieten Cătălin. Prieteni, vă rog, abonați-vă și la canalul lui Cătălin, că suntem aici într-o casă, am venit și noi în Anglia după Cătălin, la muncă. Și prieteni, a zis că să ne duci și pe noi astăzi în parc, de 20 de zile. Mergem în parc astăzi. Abonați-vă la canalul ei de YouTube, Lambada Strehaia. Nu? Lambada de la Strehaia. Lambada de la Strehaia. Și uitați-o și pe Andreea. Andreea fuge, nu vreau filmată. Și da, prieteni, o să mergem în parc și o să filmăm mai multe din parc. Hai, vă pupăm și revenim. Salutare, prieteni! O să pe Lambada și pe Andreea la plimbare. Am venit la gunoaiele ăștia din la uitare. La o terasă șmecheră din Lai. Ia uitați, măi, prieteni. Aha, happy birthday! Ia uitați, măi, prieteni. Stau în gunoi aici, pe lai. Are și Pe lai. Ho, gata! foc, gata. Spune tu ceva la prietenii mei, la prietenii lui Lambada? Spune, fata, hai, Urmăriți pe Cătălin, urmăriți pe Lambada. Abonați! Aici să ținem. de ce lămuiță. Salutare, prieteni! Uitați ce ne-a pregătit aici Lambada, S-a cam ars puțin, da. dovlecei. Ce ne-ai pregătit aici? Dovrecei, dar le-a luat puțin frama, dar nu-i nimic. Și prieteni, aici avem o zi, doamne, că uitai, o teafi de găină cu ficățăi, cu pipoți. Cu usturoi. Uitați ce Pe urmă băgăm usturoiul, Cătălin, că nu acum, că se arde asta, le lăsăm mai un pic să se mai rumenească și pe urmă băgăm usturoiul. E și Andreea aici. Este și Andreea pe spate. Dar nu prea avem loc în bucătăria asta, bine că nu suntem grase balene, ca să înțelegeți, bine că suntem așa, la Pe slim. Și doar atâta mâncăm în seara asta sau mai mâncăm și altceva? Păi nu știu, Momentan? momentan atâta, că vă îngrășați băieți și... Și desert? Pe urmă vă comandăm Și la desert ce mâncăm? fără desert. Niște clătite cu Nutella, cu banane, cu... Opa, aia ne faci Andreea. Nu mai băieți că vă îngrășați și pe urmă comandați monjare. Bravo. Gata, bucurie, eu o să filmez doar când e de mâncare. Restul eu nu filmez. De bucurie. Hai, la revedere, prieteni, mai revenim. Gata, prieteni, ne-a pregătit măsuța. Uitați ce ne-a pregătit aici Andreea și cu Lambada. Hai să gustăm, să vedem ce ne-a Notă, ia, să nu ne dai 3. Vedem acum. Vedem. Vreau să gust din ficățelul ăsta de pui. Nota. Bun. Bun, păi zi nota. Stai să mai mănânc. Dacă îl cred eu. Prieten, nu prea am cum să filmez, doar țin telefonul așa. Wow. Bun. Excelent de bun. Pe bune. Wow. Gata, prieten. Și revenim. Da, bravo. La bucătărese, nota 3. 10. Salutare, prieteni. Am venit prin mall. Uitați cine este aici, prieteni, Lambada. Cu Andreea, cu Lambada. Suntem în mall. Cumpărături. Ce vreți să-ți iei, Andreea? Tare de cel 70 de
Ce vrei să-ți iei aici? Andreea, ce vrei să-ți iei? Sandale? La Bada tu ți iei ceva? Arabe. La Bada tu ce vrei să-ți iei? La reducere, la 10 lire. Letul cu Galația, surtusul cu sumă. Găle orda. Comos, Gala. Găle orda. S-au îmbrăcat fetele la fel. Ne mai plimbăm și vedem ce e pe aici. Gata, prieteni, ne plimbăm doar în mall, la ce privelniște. Pările ăștia așa drepte electronice. Și fetele. La ce frumusețe. Și suntem la plimbare, dragi prieteni. Andreea e foarte supărată astăzi. Today no good. Nu e happy. Vreau să iau ceva, să o înveselesc, dar nu prea vrea. Uite, e supărat. Ți-e bine? Ha? Și cred că astăzi o să clipul acesta pe canalul meu de YouTube. Abonați-vă, prieteni, dați și voi o distribuire. Ajutați-mă și pe mine să evoluez, dragi prieteni. Că deja am vreo 800 de abonați, în jur de 800 de abonați. Măcar să urc și eu la 1000. Asta e magazinul de Primark. Hai, vă pupăm și mai revenim. Andreea, Lambada, suntem toți. E și soțul lui Lambada. Te arăt? Nu, nu. Omul e interlop. E din ăsta. Nu vrea. Gata, prieteni, am ajuns în centrul Birmingham. Am venit la piață, la cumpărături. Știți, prietenii mei, că am mai fost pe aici. Dar acum am adus-o pe Andreea, pe Lambada. Candel. Ce să zicem, bucuroși. Astăzi suntem happy. Am intrat salariul lui Andreea de la muncă, eu crunch ca de obicei. Gata. Punctul G. Poți să-l atingi acum, dacă nu l-ai atins până acum. Prieteni, suntem în lift. Mai ce așa, vă uitați. Andreea e supărat. Jos și la Bada. Zi, Andreea. Hai. Zi la prietenii mei. Gata, prieteni. Suntem aici în piață, unde sunt cărnurile, unde sunt mâncărurile. Miroase frumos. A mine me lovega Andreea. Gata. Mi-a dat vilor, dar nu l-am. Prieteni, este un miros aici, o dugnoare de neimaginat. Pentru amande la Badă. Pentru că nepton de piața. Gata, prieteni. Uitați peștele aici. Cum este. Posomonul. Ha? N-ai. Numai telefonenți. Aici suntem în piață în Birmingham. Nu prea e nimeni, nu mai venim. Gata, prieteni. Hai că revenim. Sosu, ce aur de că n-a luat ca prima dată. N-a luat țal. Hello, boss. How much? Uite, mi-au un cap de porc. Yes. Andreea. Și neloșerul. Și asta ardile, nu ce?
Să ne avertă la prostă. It's the cut. Yes. Hai, prieteni, să cumpărăm. Ne-am luat un cap de porc și după aia mai vedem. Prieteni, deci am găsit lambada aici, un comar. Bucuria. De YouTube. Comare, uite cum mișcă, prieteni. Gata, prieteni, am cumpărat carne, am ajuns la ouă, la fructe, la legume, cireșe. Avem de toate aici. Pe Andreea vrea să mănânce un pic de cireșe, un pic de prune. Uite la bada. Mamă, ce fructe frumoase. Ele mă cireș, măcar hap cireș, băcatar, Andrei. Hai, nu rămâne și cireș, orice, orice, hai. Vreau să mănânc niște cireșe, uitați câtă lume în piața asta. Ia-mi dă Iortan. Hai, Jean. Hai, jucat, tu le mănânci cireș. E foarte frumos aici. Și în partea alaltă și peste tot. Orice castronaj din ăla, o liră. Toate la o liră sunt aici. Absolut tot ce vezi, o liră toate. Hai, bucurie, hai să treci pe aici la lui Benițe. Walk like this. So. There's a backless bank. You walk like this. Okay, Da, și face Andrei acum supărată. Nu prea se simte bine. Este rău. Ce negreasă și cum arată Andrei. Deci da, și Andreea și negreasă. Gata, prieteni, pe biserica Amare, Doamne ajută la toată lumea. Vă pup și o să revenim. Salutare, prieteni. Gata, am ajuns și noi acasă, nu mai putem de căldură. Andreea Boareme distruse totală. Am fost în piață, ne-am plimbat, ne-am făcut de toate și acum am ajuns acasă, stăm și noi în pat un pic și după aia o iau pe lambada și merg cu ea la frate meu, pe ea, pe Barbasu, că nora lui frate meu a născut acasă în România și are fetiță. Și de bucurie bem și noi, mâncăm, suntem și noi mai fericiți. Și da, prieteni, așa e. În rest suntem bine. La muncă Andreea, nu pe el, e supărat, uitați. Abonați-vă pentru mila ei. Să fiți mai mult abonați ca să stea și ea în cadru, că nu vrea să stea deloc. Haideți, prieteni, dați o abonare pentru ea, unde nu prea se simte bine. Îmi cer scuze că stau fără tricou, dar nu mai pot de căldură și mă doare capul, nu mă simt bine. Și acum știu că o să beau din nou acolo, să pun ceva alcool pe gurița asta a mea, pe buzele ăștia ale mele frumoase. Uite cum se uită vipera. Da, prieteni. Și o să revin de acolo. Hai, vă pup. Da, prieteni, am revenit aici la frate. Dorim nașterea la nepoțica lui. Acolo sunt fetele. Bucurie la fete, fac grătarul, acum începem. Lambada, Andreea. Ea este Floarea, dragi prieteni, nevasta lui Raj. A noastră. Da. Bucurie, aici sunt prietenii mei. Și Andreea noastră. Andrei, bucurie la toată lumea. Bobby! Aici în Anglia. Hai.